Uite, de exemplu, într-un trend descendent, unde avem minime și maxime descrescătoare, putem să vorbim despre acele canale, da, ascendente și descendente într-un time frame mai mic. Adică, dacă în grafic de o zi vedem doar o simplă lumânare, mergem în grafic de o oră și vedem canale ascendente și descendente. Deci, ce căutăm noi în momentul în care ne uităm pe un grafic? Ne uităm să vedem care este tendința principală pe un time frame major, adică de o zi, o săptămână, o lună sau un an. În momentul în care am văzut ce tip de tendință avem, de exemplu, aici avem o tendință descendentă, unde înregistrăm minime și maxime descrescătoare, pe noi ne interesează foarte mult să găsim aceste zone joase, unde tendința se schimbă din tendință descendentă în tendință ascendentă. Ne interesează această zonă înaltă, unde prețul poate să schimbe tendința din tendință ascendentă în tendință descendentă. Deci căutăm aceste zone, iar noi trebuie să găsim acele structuri care ne oferă o rată de succes de peste 75% de intrare în piață. Bun, aceasta este o structură cu tendință descendentă. Acum vom vedea o structură de preț de tendință ascendentă. Ce se întâmplă aici? Aici avem canale ascendente și descendente, unde prețul înregistrează minime și maxime crescătoare. Asta ne definește tendința ascendentă. Ce trebuie să găsim? Trebuie să găsim schimbarea de tendință, da? Pentru că prețul, ca să urce, trebuia să vină dintr-o parte înaltă, deci aici căutăm schimbarea de tendință, căutăm acea structură. Vom căuta această structură de distribuție, da? Vom vedea cum trebuie să fie, care sunt elementele unei structuri. Iar în această zonă căutăm iarăși o structură de acumulare. Iar în această zonă, una de distribuție. În această zonă, iarăși, o acumulare, iar în această zonă, o distribuție majoră. Toate aceste elemente le vom învăța pe parcursul celor 6 luni de mentorare. Ce ne interesează foarte mult? Mergem acum pe grafic și vedem următorul lucru. Venim de unde? Vedem că am avut o tendință ascendentă. De ce? Pentru că am avut minime și maxime crescătoare. După aceea am înregistrat o corecție majoră, iar în această zonă de corecție majoră a trebuit să căutăm acea structură de acumulare pentru a prinde trendul major. Ce căutăm acum? Așa cum puteți observa, pe tot parcursul acestei creșteri am avut atât canale ascendente cât și descendente. Pe noi ne interesează într-o structură ascendentă, ne interesează canalele descendente pentru a putea prinde următoarea mișcare ascendentă. Pentru că acolo găsim cea mai bună intrare cu cei mai mulți pipși disponibili. După ce prețul a urcat foarte, foarte puternic, a intrat într-un lateral. După ce vedem acest lateral, putem să mergem să vedem ce s-a întâmplat. Uite, acest grafic este de acum, este live. Și putem să vedem că acest preț a înregistrat minime în această zonă și maxime până în această zonă. Atâta timp cât prețul se află între acest minim și acest maxim, spunem că el se află într-un lateral. Foarte mare grijă aveți în momentul în care face false rupturi. Ce înseamnă falsă ruptură? O falsă ruptură ne spune că se întâmplă următorul fenomen. Avem un impuls puternic, avem un pullback mai micuț, avem o ruptură, da, a acestei zone de maxime, iar în momentul în care prețul revine sub acest maxim și face pullback, cel pullback despre care să vorbim, la această zonă, da, la zona ultimului maxim, din această parte, din partea stângă, deci prețul poate să facă distribuție și poate să revină în partea joasă, adică trebuie să facă o structură de distribuție. Aceasta este distribuția pe care noi o definim foarte, foarte simplu, printr-un impuls, o falsă ruptură și un pullback cu litere mici. Acel pullback cu litere mici, atenție, acesta este un tip de pullback, adică prețul urcă lumânări mici spre zona de rezistență, iar în momentul în care vedem că prețul se apropie așa, violent, da? Spre zona de rezistență, aceasta ne indică un nou trend, adică o nouă tendință ascendentă și nu poate fi considerat un pullback. Un pullback, țineți minte, un pullback
cu litere mici sau cu lumânări mici, da? Și lipsit de volume, trebuie să se apropie așa.